Ray Dalio este una dintre cele mai bogate persoane din lume datorită investițiilor. Opiniile lui sunt luate în considerare de către mulți investitori. Întrebat despre dolar ca monedă de rezervă, a spus: o monedă de circulație trebuie să aibă două caracteristici, una de schimb și cealaltă de rezervă de valoare. Toate rezervele în monede fiat vor continua să piardă valoare. Aceste monede au valoare deoarece guvernul i-a dat statutul de monedă de curs legal, iar oamenii acceptă asta în speranța că în viitor se va putea utiliza pentru achiziția de bunuri și servicii. Până în anul 1971, nu se putea imprima niciun bilet de dolar fără a avea o garanție de aur fizic pentru asta. Mai exact, $35 pentru fiecare uncie de aur. Istoria de cum dolarul nu mai este garantat de către aur o ai în publicații anterioare. Dolarul, ca monedă de rezervă mondială, este cea mai mare putere a Statelor Unite. Acest fapt permite Statelor Unite să pună sancțiuni și în același timp să controleze condițiile economice mondiale. Să încerci să schimbi acest lucru este o amenințare directă a Statelor Unite. Aurul fizic, în schimb, funcționează ca o plasă de siguranță, din punctul lui de vedere, este un activ mort. Dar caracteristicile sale îl face să fie limitat și să se găsească în rezervele bancare în perioadele de criză sau conflicte. JP Morgan spunea că aurul înseamnă bani, toate celelalte monede sunt credite. Aurul este recunoscut la nivel mondial, se poate muta și este o poliță de asigurare. Îl consideră o alternativă mai bună decât banii fiat. În opinia lui, banii fizici, ca și economii, nu sunt buni deoarece pierd valoare cu inflația și nici titlurile de stat de altfel. Este clar că prețul activelor bursiere o să-și revină, ciclurile economice au existat dintotdeauna. În perioade de inflație, spune el, cel mai indicat este să investești în materii prime, spre exemplu, gazul natural. Tot el susține că viitorul este incert și că trebuie să fii pregătit pentru orice scenariu, deoarece este imposibil să știi ce se întâmplă la nivel macroeconomic. Totuși, banii fizici ca și economii nu sunt indicați, mai bine un portofoliu diversificat care să îți aducă cât de cât un randament pozitiv. Acțiunile funcționează bine când economia este în creștere și inflația este scăzută. Aurul și materiile prime când inflația este în creștere. Bonurile de stat atunci când economia este în scădere. Recomandă ca fiecare să investească în funcție de cunoștințe. Situație personală, obiective în viitor, toleranță la risc și volatilitate și, evident, timp disponibil pentru a studia și înțelege această lume a investițiilor. Tu, ce părere ai despre investițiile și economiile în cash? Euro, dolari sau aur fizic? Ce crezi despre titlurile de stat în situația economică actuală? Cum vezi viitorul dolarului o să continue ca rezervă mondială? Dă subscribe și activează notificările ca să nu pierzi următorul video de pe acest canal. Dă și un like, așa va ajunge la mai multe persoane. Să ai o zi bună oriunde te-ai afla!